salutare și bine ați venit la un nou episod de Minecraft. Astăzi filmăm un server Dedicat Crăciunului. Da. Hai să începem. Acum trebuie să intru eu, nu intrați. Mă rog, n-aveți cum. N-aveți cum, eu trebuie să intru. Hai intră în Ăsta. asta. Acum a intrat și tu. Uite, acum trebuie să se rotească un om de zăpadă în mijloc. Bine, trebuie să-i găsească pe ceilalți. Știu despre ce e vorba. Eu nu vreau să fiu aseară, Andrei a fost de... Da. Oh, nu, mi-e frică. Și mie. Nu te uita, că dacă nu te uiți, Dacă te uiți. pică. Alexie. Trebuie să ne găsești. Și avem și speed. Ba nu, n-avem. Da, dacă te miști cu viteză. O să fac Noi parcurs suntem pe mai aici cu rapizi. Alex. O să fac parcurs. A, și dacă nu uitați, o să încercăm să punem link-ul în descriere canalului lui. Da? Alex, cum se numea canalul tău? Da, să știți, o să vă dăm link-ul pentru că e mult mai greu de găsit. Da, și... Am încercat o oră, cred că nici chiar. Vreo 10 minute și noi am găsit canalul. Vai de capul meu. Oh, hai, ia. Așa, unde ești? L-am Alex? găsit, l-am văzut pe Alex, mă duc la cadou. Eu l-aștept pe Alex. Am găsit shower. Și eu vreau să-i trag one shot la Alex. La shower, am găsit speed. Aba nu e Alex. I-am dat spam. Pa. Pa. Fugi. Am mai văzut un cadou acolo. Parcur. Pentru că stai și pe lângă un cadou. Brick, am brick. Merg aici și stau pe aici. TNT. Păi da, ar fi mai tare să nu fim noi. Și ca să ne faci oameni cu tine trebuie să apeși pe jos. Mai are 2 minute și explodează. Nu, că nu trebuie să mă prind. Asta e faza. Trebuie să mă prind, asta e faza. Dar eu trebuie să mă feresc să nu mă prind. Bravo. Mamă, odată ce sunt doi e mult mai greu. Survivor. E mai Cred că am explosion. Am găsit să mă pot face invizibil. Mama, ai nașpa. Da, Spune o când clonă. îmi iau invizibilitatea și când îmi dau invizibilitatea îmi lasă o clonă pe jos care nu face nimic, ea pe care Raha. dacă o găsești pentru... Alex, vă aici sus. Răilor! Ce răilor? Da, eu când te-am văzut acolo că erai lângă Alex, am zis să vezi ce șase trag eu, Andrei. Ca atunci, fix atunci când ai coborât, am apăsat pe acolo ca nebunul. Unde e? Asta e L-am găsit. Vin? S-a urcat sus. Gata, l-am prins, mai e doar unul, trebuie să-l găsim. Și mai avem 19 secunde. Hai. Îl văd, dar spre Alex Hai. se mișcă prea Unde? Pe aici, pe la asta. Nu! O să pierdem, a câștigat ăla. Nu, uite! Nu, a câștigat Survivor. Hai să-ți play again. Da, pe cum dă play again? Da, eu am dat. Perfect. Eu nu vreau să mai fiu. Eu nu mă uit. Mamă, deci acolo când i-am dat... Asta e că trebuie să te uiți Dacă nu te uiți odată, nu m-am uitat sau de vreo două ori. același skin. Ăia albaștri au același skin. Deci eu de 2 ori nu m-am uitat și de 2 ori am fost. Tot Alexie. Mama, asta e cea mai nașpa Asta hartă. e cea mai bună hartă. Faci Pentru... parcurs. Hop. Să vedeți parcur aici.
știu, unii poate sunt AFK, odată unul nici nu știe și stătea acolo și l-am prins. Mai de capul meu, nu mă duci pe netul. Eu fac parcurs cu ăștia. A, vine ăla al tău să mă prinde și fac parcurs. Mama, cred că e Alex în spatele meu. Unul nu urmărește snowman-ul. A, tu ești! Fugi! Era să mă prindă. Pentru mine, bine. Este foarte bine. Speed! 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 Bine! El aștept pe Alex să-i un zid în față. Am construit acolo să nu mai vine Alex. Îl caut pe Alex să-l dau seara. Chiar? Le sunt în spatele unui snowman. Uite câte nobii ăsta sunt în spatele lui. În fața lui. Alo! Sunt în fața ta! Am găsit. N-are voie să spun. Da, plăzesc vestul, da. Andrei, am Mai trecut doar fix pentru prin tine. punctul. Am trecut eu fix prin tine. L-am luat pe unul. L-am mai luat pe unul. Cu banul. Wow. Andrei, să știi că am trecut fix pe lângă tine. Ca fantomă. Pe cine? Pe mine? Apocalipsa numenilor. Hai, ven, hai. A, vine Andrei după mine! Ba nu. Atunci de ce haide, hai? Mamă, ce săritură am făcut acolo. Bravo, bravo, bravo. Hai să luăm pe Pedro, hai, hai cu Pedro. Prostie! Mamă, ce-am scăpat acolo. Măcar am câștigat. Bravo, Alex, tu ai câștigat. Nu eu, era atât de aproape, dar era Bravo, Alex, ai prea. câștigat și foarte. Dai play again așa, hai. Sunt șmecher. Ești un șmecher, odată. Voi puteți să treceți prin portal. Treceți. Alo, portal. Hai, mă. Unde e Alex? Alex e lângă mine. Dacă pic era Alex sau pic eu. Dacă pică Alex, iar mai de capul meu. Câte pixeli de între ghilimele? 1 și să nu Să- fim. Să nu fim, să nu fim. Dacă mă aleagă din nou. Dacă mă aleagă... Nu! Puțin. Mă duc la... Așa, Alex, hai să stăm împreună. Mi-e frică de tine, crezi. Păi, dar eu sunt doar Andrei, numele, ca într-un colț de care sunt Andrei! Fugi! Mama, cu cât speedrun am, dar nici măcar n-am luat unul de O speed. să pierd. Pun pariu. Mama, Andrei, deci când te-am văzut acolo, nu știu unde m-am dus eu. Eu am făcut un conjur de... E sigur? Sunt un pic sub tine. Bună, Petru. Dar sunt bine venit. Da. Îl văd. Eu să știi că stau AFK.
Salut, am trecut prin tine, Andrei, sunt invizibili. Nu mai sunt, o să mor. Mama, dar sunt tare. Unul și-a pus peretele și s-a pus. Mama, mi-a descoperit bicolul. Andrei, mă mai vezi? Nu, doar e în spatele tău. Ai grijă că... Nu mai mă pot vedea. Păi da. Mama, Andrei, te-am văzut, m-am urcat sus, Te-am văzut. Hai, mă, mi-a furat ăsta, toate astea. Am jambus. Păi unde ești? Ca să dau și eu. Hai, Andrei, tu pe eu? Mi-a dat înapoi. Stai să am niște Kinetic Explosion și niște Speed. M-am făcut invizibil. O să pierd. Ești tu unul neapărat. Eu mă plimb aici de nebună. Mamă, ce ascunzătoare gura mea a găsit. Mama, îl văd pe Andrei. Vin de pe tine. Andrei, am trecut fix pe lângă tine. Băi! Bana nu mai lua. Mamă, sunt fix în spatele lui Andrei. Fugi, Alex, ajutor. Vine Andrei după mine. Vin după Petru. Unde ești? Unde ești? În spatele meu! E în spatele meu! L-am găsit pe Alex. Mi-a dat unul. Stai. Bă, Tomsi! Am pierdut. Bă, ce fac eu? Și eu. Am câștigat, man. Ba nu, Petru, era nume. Dar m-am luat prin perete. Ce logică mai are să folosești tu unul peretele când poate să dea prin perete? Acum nu mai pic eu, că ea pierd. Acum pic eu, fiți atenți aici, pic eu. Deci dacă fac așa, pic eu. Fiți atenți. 1000 Q, sunt eu. Deci dacă nu sunt eu, Eu nu vreau să fiu. Mi-e frică. Am fluturi în stomac. Bine, nu e nimeni dintre noi. Ranove! Mama, asta e harta nașpa. Eu nu fug. Eu nu faci pe harta. Eu stau. De bine. Bună, Andrei. Unde? Deasupra ta, uite. A, bine, vin și eu. Uite dacă stai. Da. Ia uite, mă mai vezi? Da, pe șef nu se văd. Numele? Snowman-ul e acolo, Eu stau aici. Mai vezi numele? Nu. Mamă, deci Snowman-ul stătea pe shift. Deci atât de... Bine, n-am chef, eu vin pe aici și caut chestii. M-am ascuns undeva. Bună, Petru. Asta ești Am tu? găsit jambus. Bine. Am jambus. Ia unde ești tu, Alex? Am și zi. Gata, pe mine nu mă mai găsește Snowman-ul. Nici cu mine. Pe Petru nu le-am. Spun că nici nimeni nu mai mă poate găsi. Deci la mine dacă Snowman-ul deschide ușa, ia uite. Mi-am făcut un zid. Nu știu la tine.
sunt și mai bine. Eu mă duc într-o casă, frate. Da, eu sunt undeva și dacă deschide ușa, Eu închis. eu sunt... Nu, dacă deschide ușa, eu sunt după ușă. Unde ești? Uite, sunt aici. Unde? Deschide așa ușa, ține așa ușa și Unde când ești, de fapt? o să deschide, bum. Unde ești? În ce parte? Păi nu, asta este sub pământ, lângă un copac, lângă copacul ăla, cred. Deci sunt cel mai bine ascuns. Aici? Unde? Ăla te face invizibil. Pentru vreun minut sau două. Pentru 30 de secunde. Acum mă împic lojenul. Da? Unde? M-au găsit. L-a prins Andrei. L-a prins Andrei. Am geambul. Am teren comun. Da. Da, nu știu care mai văd cu de la... Nu, pe drumul. L-a prins ăsta, l-a prins. Mamă, vedeți că acolo, în caura aia de jos, acolo, duceți-vă acolo. Acolo e. Nu. Am câștigat, mai era doar unul. God. Damn it, God. Hai încă o dată, hai că e tare. Nu trebuia tu să fii, că tu ai mereu. Hai mă, că nu pot să trec. Poate pic eu snowman să vedeți și... E lângă mine. Da, e ce tu mereu ești lângă ale. Petre. Nu, eu la mine. Ai văzut cum faci bună hartă? Asta e foarte nașpa. E nașpa. Super nasol. E jambustriță. După mine! A prins deja pe unul. Mamă, de ce ăla e profesionist? Asta aia. Că avea schimb de fată. Ei, Dar vezi așa are pe și tine. Andrei, așa că... Mamă, ești nebun? Ai prins 2 deja. 3. 3! Ferească-se Dumnezeu! Aoleu. Mamă, cum trage acolo! Mamă, cât de prost să te ascunzi, mama, să moară Geamsana. Mamă, mai Băi, sunt cap- 4 și 4. Am trecut pe lângă unul, mă duc la un cadouaș. Alex, să mor nu? Fugi, mă vede unul! Speed! Era unul ascuns acolo! Nu! Fugiți! Andrei a fost prins. Mai da Alex cu Petru! Uite-l pe Alex? Da, l-am văzut pe Andrei. Mai e Petru la care nu pot să ajung. Na, mă, nu mai trimiteți bulgări! Ah, a venit unul! Ah! Nu, dar m-am prins singur, gata, frate. Era imposibil, am vrut să pun un golul, Mai, dar... dar ăsta care a picat a fost cel mai bun. Da, Cel mai frate, scurt meci. cred că ne-a prins în 5 secunde, atâta, magă, atâta. La mine m-a prins pe hăt. Când mai Da, era. da, vreau să dau click join, așa. Ține. Iar mapa asta. Mama, îmi place mapa asta, e super tare. Uitați la hățelul ăla cu limbă jos.
nu știu. Ia Alex. Dronul, deci Alex aplica și adică n-am ce mai Nu mai... Să moară Jackson. Mamă, ce trage ăla! Alex încă e. Alex de la primit pe Petru. Adică Mamă, cum a tras acolo Alex! Oată s-a fugit de mine, cum n-ai reușit? eu sunt deasupra lui Petru. Hello! Să moară Jackson. Mă! Ai văzut cum am sărit? Vezi că trece! Mamă, vezi că mi-a dat... Tas, du-te tu după el. Că erai tu lângă mine, dă-i. I-am dat. Să moară Jackson. Eu fac parcurs pe aici. Te-am văzut. Am trecut pe el. Am shower. Mă duc. Unde s-a dus? Du-te după ei! A, eram sigur. Asta e zona. Hello! Hai mă, că n-aveam ăla! Așa! Shut up! Ai făcut pe cineva până acum snowman? Da! La... Fix în spatele lui Andrei! Mamă, ce mi-a dat-o Andrei! A jucat-o bine acolo. Hai că te-am pierdut. Eram în spatele lui. Eram fix după el. Mi-ai dat... M-a blocat mine. Hai mă! Nu. Bine, măcar 4, 3, 2, 1 am pierdut toți. Puteți să mă lași în viață? Nu, pentru că te-a prins unul. Am văzut cum am plecat acolo. Da, și cam acesta a fost acest episod. La revedere! Salutare! Am mai adăugat o parte aici pentru că, nu știu de ce, canalul, când îl căutați Game Boss, nu-l găsește. Dacă știți sfaturi cum să schimbați numele, scrieți-ne în comentarii. Eu am încercat așa, dar până când reușim, căutați Andrei Petru pentru că în Game Boss nu se găsește.